Bun găsit, dragi telespectatori! Sunt sigur că noi cu toții căutăm fericirea, căutăm bucuria. Chiar și omul care săvârșește păcatul sau patima, într-o căutare eșuată a fericirii. Asta căutăm. O plăcere care nu ajunge până la capăt, se oprește doar asupra trupului, ratează duhul. De aceea ne întrebăm, vă întrebăm și vă provocăm astăzi, dincolo de virtuți, de lucrurile bune, unde se află cununa, cea care dă valoare tuturor. O întrebare frumoasă. Promite că nu avem răspunsuri clare, dar vrem să vă punem mai departe pe întrebări frumoase. Avem lângă noi bucuria de a le-a invitat pe Părintele Răzvan Ionescu de la Parohia Sfânta Parascheva și Sfânta Genoveva din Paris, precum și responsabil cu Direcția Teologie și Știință din cadrul Centrului de Studii și Cercetări Dumitru Stăniloae din Paris. Preacucenice, Părinte, bine ați revenit! Bine v-am regăsit! De obicei, titlurile sunt destul de clare. Noi acum avem o mică blurare, o mică ceață, care de fapt cred că ne duce către un apofatic, așa, unde spune până aici pot eu, de aici ocupă-te tu, Doamne, de mine. O întrebare spuneam și pentru a justifica această întrebare avem două, trei rânduri din Patericul Egiptean, care sunt mai mult decât suficiente ca să ne creeze mult mai multe întrebări și căutări frumoase. Acest cuvânt a zis Ava Ioan, smerita cugetare și frica lui Dumnezeu sunt mai presus decât toate faptele bune. Acum, preacucenice, Părinte, avem lumea care trăim extrem de multe alternative în ceea ce privește viața spirituală. Nu mai le enumerăm. Mulți le caută, unii socotesc că pot exista foarte bine, că ne pot înălța. Dar vă întrebăm, există bine fără Dumnezeu? Apropo de titlurile foarte clare, pe mine mă sperie în general titlurile foarte clare, pentru că nu e suficient să ai un titlu clar pentru ca să poți să fi trăit lucrurile respective care sunt enunțate cu claritate. În ceea ce privește binele, aș îndrăzni să spun că da, din punct de vedere statistic măcar, atât cât se declară în lumea noastră, există bine și fără Dumnezeu, dar din punctul nostru de vedere, în calitatea noastră de oameni care îl trăim pe Hristos și încercăm să fim în mediul acesta uman, scăldat de Dumnezeu care este biserica, a se lua aminte că biserica nu este neapărat nici structura administrativă, economică, teritorială și așa mai departe. Numai există și aceste dimensiuni, dar întâi de toate, îndrăznesc să spun, este un eveniment eschatologic pentru noi, adică ne pune în relație cu ce va fi în veșnicie, în relație cu cine a rânduit lumea așa. Deci revenind, în aceste condiții aș îndrăzni să spun că pentru mine, cel puțin în calitatea mea de creștin, binele este Dumnezeu. Adică binele nu are o consistență doar morală sau etică, dovadă că există multe sisteme etice, sisteme morale. În diversele sisteme, binele respectiv poate să fie chiar contrar a ceea ce mărturisim noi în sens evanghelic. Și hai să îmi întăresc cuvintele ca să mă creadă cei care mă urmăresc mai tare. Sfântul Serafim de Sarov, în clipa când tâlcuiește acea pildă cu fecioarele nebune și înțelepte și spune că nu exista ulei în candele, spune că uleiul care lipsea din candele era, de fapt, este prezența Duhului Sfânt, care întreține lăuntric în om arderea cea bună. Și atunci omul devine o candelă în fața lui Dumnezeu. Deci, când nu avem combustibilul acesta, noi putem să facem tot felul de lucruri, dar nu este mântuitor. Deci toate sistemele care propagă un bine în concurență, pentru că suntem într-un supermarket, hipermarket universal acum, lumea asta globalizată, în care fiecare își propune sistemului de valori, cu nuanțe, cu concepte și așa mai departe, la noi lucrurile sunt simple. Dacă nu mi-l sporește ca prezență pe Dumnezeu în mine, care e binele absolut, lucrul pe care îl fac nu este bine. Și atunci, răspunsul e foarte simplu. Da, oamenii spun că binele poate să fie și altul decât în relație cu Dumnezeu, dar noi mărturisim că binele, adică binele împlinitor pentru propria noastră persoană, nu poate fi separat de Dumnezeu. Avem binele, avem răul, avem acest bine fără de substanță, o formă a binelui, o înșelare, așa spunem noi. Răul e rău, binele e bine. Acest bine, nebine de la mijloc, poate mă juc cuvintele, se poate transforma, ce poate să-i dea valoare, cum facem un material care nu este combustibil, să-i
crească valoarea, cum îl facem să devină valoros și să ardă bine, să ne facă să ardem cum trebuie noi. Poate sunt oameni care nu l-au găsit pe Dumnezeu, nu au avut șansa să-L cunoască, dar doresc să facă binele. Cum pot ajunge ei să transforme acest bine nedeplin într-un bine haric? Mi-amintesc de cuvintele părintelui Proclu pe care l-am cunoscut personal. Am mers măcar de câteva ori în vizită la el și am pus o întrebare care pentru mine era fundamentală. L-am întrebat așa, când întâlnesc pe cineva care nu cunoaște pe Dumnezeu, cum să-i vorbesc despre Dumnezeu? Cum să facă persoana respectivă să dea de Dumnezeu? Și mi-a dat un răspuns genial, paterical, îndrăznesc să spun. Spune așa, îmi spune părintele, să facă binele și să evite răul și încetul cu încetul se vrea apropia de Dumnezeu. Am tot stat să cuget, cum așa, are chiar așa încredere în cum face omul ăla binele? E, fiecare are o conștiință și o vârstă, dacă pot să spun, lăuntrică, duhovnicească, mai mare, mai mică, nu ține neapărat de vârsta biologică. Dar în clipa când sunt onest cu mine, cuvântul onest nu poate fi conturnat. Deci ori ești onest, ori n-ai nicio șansă să te apropii de Dumnezeu. Oricât ai țopăit tu și ai face cele pe care crezi că le face. Dar dacă ești onest cu tine și identifici cu conștiința ta binele așa cum îl identifici tu și te ții de acela și îți dai seama că anumite lucruri sunt rele și le respingi pe acelea, conștiința ta crește încetul cu încetul prin făptuirea acelui bine chiar și incomplet, crește și capătă o dimensiune tot mai duhovnicească și încetul cu încetul viața ta se transformă. Deci vă dau un răspuns, îndrăznesc să spun, foarte precis. Nu cred că există un răspuns mai precis. Pentru cei care sunt așa într-o lipsă, să spunem, de discernământ în a-și da seama ce e aia până la urmă o viață duhovnicească. Deși cuvântul sună foarte frumos, viață duhovnicească. Duhovnic. Adică omul care te introduce în prezența Duhului. Viață duhovnicească, care are ceva în legătură cu Duhul. Deci revenind acum la combustibil. Dacă tu ești onest cu tine, onestitatea asta te salvează. Pentru că nu se poate, la orice nivel de conștiință ai fi, să nu-ți dai seama că anumite lucruri sunt rele și să încerci să le eviți. Nu poți să nu-ți dai seama că anumite lucruri sunt bune. Acum, față de ce ați spus, mai e o chestie amuzantă. Știți, și hoțul, când se duce să fure, el crede că îi va face bine lucrul respectiv. Deci el nu caută un rău până la urmă pentru el. El zice, dacă fac chestia asta, îmi va fi bine, pentru că îmi procur mâncare. Vedeți în Occident românii noștri cum testează una și alta și cum ies pe corpul lor cu tot felul de chestii din magazin, uitând intenționat să mai treacă și pe la casă. Dar în mentalitatea lor, dacă au reușit să strecoare o dată de 3 ori, e bine că cumva au avut niște lucruri în inventar, în plus, să spunem. E, onestitatea aceasta a omului, care nu se autoamăgește pe el, care nu se păcălește, face că poate să parcurgă drumul către Dumnezeu și să ajungă la înduhovnicirea vieții lui. Eu cred că dacă nu există această onestitate, n-are nicio șansă. Deci, când te întâlnești cu omul, trebuie să vezi ce vrea de fapt de la viața lui. Însă și aici o lucrare duhovnicească. Îndrăznesc să spun că duhovnicii buni sunt aceia care mișcă pe om chiar în pofida neonestității acestuia. Aici e lucrarea cea mai grea. Cum să-i dai dor în fond să fie onest cu propria sa persoană. Și aici se poate lucra, dar e mai greu. Pentru că viețuiți și slujiți în spațiul franțuzesc, mă gândeam la celebru roman Mizerabile, Victor Hugo, când acel trist și apoi fericit erou electrizează pâinea, dar o atrage din gând curat, din responsabilitate de părinte, de tată pentru a-și hrăni copiii, rămâne sigur nedreptățit, dar până la urmă se petrece acel declic, clericul care îi sfâșie inima cu dragostea lui. În ce momente sau avem șansa, noi sau poate de la alții, să primim astfel de dovezi de dragoste care să ne schimbe total gândul cel bun să-l curățească de toate răutățile? Vedeți ce frumos în Mizerabili? Dar să știți că, fac o paranteză, la ora actuală există o anumită clemență, inclusiv în tratarea infracțiunilor respective în comisariate și chiar în justiție, în clipa când cineva spune, am furat ca să mănânc. Problema e că în mod neonest se spune lucrul ăsta de prea multe ori, care nu e neapărat adevărat. Dar să știți că și acum există o deschidere până la urmă față de situația așa de necesitate. Da. Deci acolo sunt centre unde poți să mănânci pe stradă și așa mai departe. Deci lucrurile sunt nuanțate. Bun. Revenind. În clipa când
Vine poliția cu un infractor la ușă și tu spui, nu, le-am dat eu lucrurile pe care le-a furat la mine. Ai în vedere că este mai prețios să nu facă omul ăla pușcărie pentru lucrurile respective decât să pierzi tu câteva chestii, să spunem, de aur. Dar hai să ne întrebăm la ora actuală. Vine un hoț la tine în casă, te vizitează, îți ia lucruri care sunt prețioase sau importante și așa mai departe, îl prinde poliția și îți cere poliția să depui plângere. Depui sau nu? Dacă depui, avantajul este că tu, alături de alții păgubiți, îl opriți pe acest om de a mai continua în același stil, pentru că n-are cum să continue. Dacă nu depui plângere, există și posibilitatea, sigur, poate să îți poarte o anumită recunoștință, poate, nu e sigur, poate să spună, uite, un păcălici, am mai scăpat de unul, măcar s-a mai redus un pic, dar poate că îți poartă o anumită recunoștință sau un sistemul lui de valori spune, uite, am întâlnit unul care era în sfârșit așa bine, că șansa mea, să spunem, și poate iese din nou la făcut. Ce e mai bine de făcut? E, vedeți, acolo unde s-a întâmplat lucrul acesta, eu cred că Duhul a fost foarte prezent, adică în simțirea lăuntrică a omului care a făcut gestul acesta, el nu l-a făcut programatic, așa ca o tehnică în exterior, ci el a simțit lăuntrică, asta era calea. Eu l-aș ruga pe Dumnezeu ca, indiferent ce ni se întâmplă nouă, să fim în starea aceasta de prezenți, de prezență față de Dumnezeu, să ne inspire El cum să acționăm mai bine. Asta m-aș ruga. Și atunci vom vedea chipuri diferite de a acționa față de lucrurile acestea. Dar să știți că pe noi experiența ne mănâncă, ne omoară. Pentru că noi avem toți intenții să fim extraordinari, dar de îndată ce avem un neajuns din partea aproapelui nostru, ne repezim să ne securizăm pe noi înșine, să ne punem la adăpost pentru ca nu cumva să suferim din partea celuilalt. Acolo este miza de văzut. În ce măsură sunt gata să sufăr măcar un pic pentru celălalt. Și veți vedea că de îndată ce sufăr un pic mai mult decât ce mă gândisem eu că pot să sufăr, deja se răscoală totul în noi și avem senzația că vrem să le întoarcem toate pe dos. Acolo este dimensiunea asta de cruce. Pot oare purta și un pic mai mult decât ceea ce eram, să spunem, acceptasem la un trec să fac? Avem două categorii de fapte. Cele care sunt normale, în ordine, adică faptele bune, sigur, pozitive și recomandabile, și cele extraordinare, supranormale, adică smerita cugetare și frica lui Dumnezeu. Acum luăm aceste acte și le punem în fața oamenilor. Faptele bune, de multe ori sau aproape de fiecare dată, ne impresionează, suntem impresionabili. Dar când omul are o smerită cugetare care e foarte tainică, frică de Dumnezeu care e foarte lăuntrică, nu impresionează atât de mult. Însă, înaintea lui Dumnezeu, cele două care nu prea strălucesc atât de mult în fața oamenilor sunt deasupra celorlalte, adică smerita cugetare și frica lui Dumnezeu. Și vă întrebăm, ce este această smerită cugetare? Cumva lipsă de gând, prostie, într-un cuvânt destul de așa frapant? Păi, cuvintele deja care alcătuiesc această sintagmă, smerită, smerit, da? Era un cuvânt vechi la noi, smeriți, noi am căpătat sensul acesta de diferit, să spunem, teologic, dar un om smerit era un om, cineva care nu era VIP, da? Cineva anonim, așa, un oarecare. Da? Dar ce om este oarecare până la urmă? E nimeni nu oarecare. Dacă îngerul lui Dumnezeu văd fața lui Dumnezeu pentru orice prunc, de exemplu, și pentru orice, oricine, nu? Nu e un oarecare, asta a vrut să ne spunem Hristos, că nimeni nu e un oarecare. Fiecare este un foarte important, extrem de important, unic și irepetabil în toată istoria mântuirii. Dar revenind, smerita cugetare, cugetare. Noi ce cugetăm? Ce gânduri ne vin în cap? Păi, de exemplu, eu vin la Trinitas și aș putea cumva să stau pe niște norișori ai audienței sau ai așa și să spun în tagma preoților sunt situat nu știu cum. Apare tentația asta să zici că nu știu ce mare lucru ai făcut. Când de fapt Dumnezeu, știind competențele fiecăruia, scoate, ba pe unul un pic mai în față, ba pe altul mai în față, ba pe altul mai în față, dar pe oricare poate să-l scoată în față la rândul lui, pentru ca să se exercite lucrarea bisericii. Eu am constatat în adunările noastre, dacă există binecuvântarea episcopului, din gura oricui și din făptuirea oricui, se întâmplă lucruri minunate ca mărturie. Deci revenind, smerita cugetare înseamnă că nu-mi las gândurile să mă înalțe pe mine,
Și dacă este ceva bun din ceea ce fac eu, sunt conștient, deci nu că inventez în capul meu, sunt conștient că aliatul meu de prestigiu cu care sunt împreună, adică Domnul însuși, El face și El dă acea calitate. Și vă răspund, eu cred că smerita cugetare și frica de Dumnezeu lasă pe Dumnezeu în tine la altă măsură decât o simplă faptă. Da? Și atunci este mult mai simțit Dumnezeu, așa spun părinții, că dacă ai întâlnit un om smerit, l-ai văzut pe Dumnezeu. Păi de ce? Că Dumnezeu, fiind cel mai mare, e și cel mai mic. Da? Ca făcându-se mic pentru noi. Și atunci seamănă omul cu Dumnezeu pe măsură ce încearcă să își vadă adevărata lui dimensiune. Să se vadă cam cum îl vede Dumnezeu. Și acolo apar toate care mișună în noi. Deci eu cred că smerita cugetare e să nu te ocupi de blazonul tău, că oricum nu-l ai. Boala te învață foarte bine pe unde ești, suferința lui celor din jur și bucuria te învață multe lucruri. Poți să fii recunoscător cu lacrimi lui Dumnezeu pentru lucrurile minunate pe care le pune, dar în orice caz, ceea ce e sigur e că față de toată educația pe care a primit-o această viață, toate darurile care ți-au venit prin oameni, de fapt, hotărător pentru existența ta, e ce a putut să facă Dumnezeu din tine. Și Arhimandrit Sofronie Zaharov, de exemplu, spre sfârșitul vieții, zbucnește la un moment dat în râs, era cu un ucenic așa și spune, Dumnezeu e cam nebune, așa, uite ce a putut să facă din mine. Și el era la amploarea aceasta omului duhovnicesc, ce a putut să îl poate și să devină el în fața lui Dumnezeu. Un urmaș al Sfântului Ioan Botezătorul este smeritul, mă gândeam, pentru că el zice, eu trebuie să mă fac mai mic pentru ca acesta să crească. Și mergem la etapa a doua, frica de Dumnezeu. Și în ziua de astăzi avem foarte mulți terapeuți care vindecă de orice fobie. Trebuie să ne vindecăm, e o fobie, e bună, cum? O privim și social, această frică de Dumnezeu. Fobiile, cred că țin de psihologic sau chiar de psihiatric, dacă pot să spun așa. Viața duhovnicească nu se încadrează în acești parametri. Pentru că în Hristos se spune acolo că nu mai este omul psihicos, ci omul pneumaticos, adică omul duhovnicesc, omul în care lucrează Duhul. Foarte mulți, de exemplu, sunt atenți la semnele zodiacale, de exemplu. Ăla este omul care se comportă după un determinism al materiei. Omul duhovnicesc intră în alt registru, nu mai este stăpânit de acestea. Nu că nu pot să fie niște influențe, pot să fie, dar repet, omul duhovnicesc intră într-o lege mai înaltă de lucrare și atunci lucrurile acestea rămân în urmă cumva ceea ce ar fi fost anumite determinări, să spunem, care țin de elementele din care suntem creați. Deci, acum revenind, omul este o taină până la urmă. Noi trebuie să nu strivim această taină, să nu o cuantificăm așa și să devenim ceea ce nu suntem. Eu cred pur și simplu că dacă suntem onești cu noi, revin la onestitate, viul se lasă simțit în viața noastră și atunci se precizează lucrurile în privința făptuirii noastre și făptuim așa cum trebuie. Dar să învățăm că Dumnezeu așa a rânduit să fie omul, în cooperare cu Dumnezeu. De îndată ce ne tăiem de la sursă, bâșbâim și nu mai știm cum să facem lucrurile. Deci, refuz în general să dau definiții, da? Pentru că definițiile, chiar ele teologice fiind, îngustează lucrurile. Eu cred că viața noastră presupune să trăiești taina, să te lași învăluit de această taină. Hristos are posibilități nebănuite de a lucra în tine și tu, pur și simplu, trebuie să te pui în fluxul de viață al acestei lucrări. Și tu însuți devii un răspuns la toate lucrurile acestea. Iar cu fobia, noi nu suntem în teritoriul fobiei pentru că am depășit de mult psihologicul și psihiatricul, cu atât mai mult că nu vrem să avem de-a face așa, pentru că duhovnicia e altceva. Asta nu înseamnă că nu avem și o dimensiune psihologică în noi, dar frica de Dumnezeu este ceva care, hai să dau o definiție foarte simplă, nu e la nivel intelectual, ci existențial, adică privește întreaga noastră alcătuire și existență. Și când trăiești frica asta de Dumnezeu, e precum te îndrăgostești, de exemplu. Te îndrăgostești de Dumnezeu pe care nu vrei să-L pierzi. Ai frica de Dumnezeu.
sau una din formele fricii de Dumnezeu. Când te îndrăgostești de cineva, nu te îndrăgostești numai capul sau numai privirea sau numai inima, te îndrăgostești de o persoană întreagă, cu persoana ta întreagă. Și Dumnezeu funcționează la fel în relație cu noi, ne cere în întregimea noastră. Și atunci frica asta de Dumnezeu cuprinde toată persoana noastră și nu are nicio legătură cu registrul foarte strâmt al fobiilor. Avem această ierarhie și e nevindecabilă. Înțeleaptă, într-adevăr. Ordine pusă de Ava Ioan, faptele bune jos, care sunt bune, nu sunt rele, smerita, cugetare și frica lui Dumnezeu, sau frica de Dumnezeu, am spune. Acum, dacă omul împlinește decât partea de jos faptele cele bune, nu primește nicio răsplată, nu are nicio șansă? Sunt trei întrebări aici. Nu primește nicio răsplată, primește întotdeauna răsplată pentru tot ceea ce face, prin însăși devenirea lui și prin faptul că se pune mai în proximitatea lui Dumnezeu, îl gustă altfel pe Dumnezeu, deci nu primește nu știu când, după moarte, îi se va contoriza cumva că a mai obținut niște bonusuri. Nu are nicio șansă, este altă întrebare, cum să nu aibă nicio șansă, din potrivă are toate șansele, da? Și răsplata nu este precum în teologia apuseană, deseori un fel de gatou, așa, de prăjitură care îl primim după ce ieșim din această viață, ci răsplata este simțirea harului începând de acum, pe care moartea nu-l va mai putea îndepărta de la noi. Deci noi dacă îl câștigăm pe Dumnezeu ca răsplată, îl câștigăm acum și aici. Se vede în viețile sfinților că ei l-au trăit cu intensitate aici și moartea n-a mai putut să-i despartă de Dumnezeu, pentru că acum au trăit în comuniunea aceasta cu Dumnezeu și prin harul lui, așa s-au dus dincolo. Deci asta înseamnă răsplata. Sigur că după ceea ce ne organizează Dumnezeu ca viață și ca loc al nostru în veșnicie, asta numai El știe. În orice caz am foarte mare încredere în El, toată, pentru că știind ca nimeni altul pliurile noastre sufletești și cum suntem noi în realitate, gândiți-vă că nimeni în lumea aceasta, din tot ce ar putea oamenii să ne dea, nu s-ar putea mula atât de bine pe realitatea noastră. Ori Dumnezeu e capabil să răspundă omului mulându-se pe realitatea lui și răspunzând la realitatea lui lăuntrică, așa cum nimeni nu ar putea să o dibuiască. Diavolul nici atât, el nu mai le ghicește așa din exterior. Dar nici măcar oamenii cei mai dragi nouă nu pot să muleze prezența lor personală reconfortantă pe toate pliurile noastre sufletești. Pe când Dumnezeu, care ne știe din lăuntru nostru, El poate să facă lucrul acesta. Pentru mine asta este rai. Vă propun un studiu de caz. Am vorbit de eventualitatea, de posibilitatea în care se fac decât faptele bune, fără să se ajungă la curuna minunată a smeritei cugetări și a fricii de Dumnezeu. Dar dacă avem un om care a trăit oarecum departe de Dumnezeu sau în căutare, dar încă nu găsire, se îmbolnăvește, ajunge pe patul de boală, pe patul de moarte, nu mai are timp să facă fapte bune, dar se îmbracă în cele două, în smerite cugetare și frică de Dumnezeu. Cele două pot suplini lipsa faptelor bune? Păi să-l întrebăm pe tâlharul acela bun de pe cruce, căruia i-a fost suficient să spună, mie mi se întâmplă pe dreptate lucrurile acestea, l-a apostrofat pe celălalt, a spus să-ți bați joc până și în momentul morții, după aia s-a adresat lui Dumnezeu, pomenește-mă în împărăția ta, astăzi vei fi cu mine în rai. Atât. Nu teoretizez. Văd că realitatea lui Dumnezeu este de așa manieră, încât fie și câteva secunde de pocăință pot să îndrepteze și să bulverseze viața omului. Dar sigur, niciodată nu aș putea îndemna să stea omul și să spere că în ultima clipă nu știu ce face. Nu. Pentru că frumusețea adevărată este să te dăruiești cu toate resursele tale cât mai din timp. Pentru că atunci antrenezi o întreagă desfășurare, o devenire. Vedeți, ne facem atâtea școli ca să învățăm, să avem niște competențe care sunt remunerate, să spunem, în societatea noastră. Dar nimeni nu se trezește competențele așa peste noapte. E o lucrare, e o străduință. Deci, situațiile acestea excepționale de convertit pe ultimul moment le doresc mântuitoare cât ori mai mulți care nu au intuit viața creștină, însă e al nostru să ajutăm și pe ceilalți să se întâlnească efectiv cu Hristos și cu ceea ce vrea să facă Hristos din timp în viața lor. Sunt și cazuri de oameni, spuneați, de oamenii care ne osterim, care se osteresc mai mult decât noi pentru a dobândi anumite cunoștințe. Și mă gândeam la viața Sfintei Cuvioase Maria Egipteanca, ce n-a deschis în viața ei, probabil, o Sfântă Scriptură, pentru că a trăit în pustiu după convertire, imediat, pe loc, și a schimbat viața și a împlinit promisiunea. Și atunci când s-a întâlnit cu Ava Zosima, îi recita din Sfânta Scriptură, împlinindu-se ceea ce zicea Sfântul Ioan Gură de Aur la omilia la Matei.
ar fi trebuit să avem în inimile noastre scrise cu slove de aur cuvintele Sfintei Scripturi, Sfintei Evanghelii, cum ajungem acolo, când se petrece, cum se petrece, sau mai corect, dacă un om a trăit ticălos toată viața, mai are șanse la sfârșit să se îndrepteze, cu mențiunea că și tâlharul acesta cu siguranță ceva bun a făcut, pentru că cel rău a rămas rău până la capăt. Cel care s-a mântuit cu siguranță ceva bun de a vibrat la o suferință s-a petrecut cu el. Ticălos, ați folosit un cuvânt grecesc, da, ticalos, care înseamnă bun. Deci, dacă suntem ticăloși în sensul ăsta, este o mângâiere până la urmă. Ideea este că cred că fiecare dintre noi suntem chemați să nu dormim în papuci și să nu așteptăm niște lucruri minunate care se vor întâmpla doar în viitor, noi văzându-ne de viața noastră acum. Marea problemă contemporană este că oamenii se cam jenează să-L deranjeze pe Dumnezeu și spun, las că viața noastră poate să meargă foarte bine și așa, fără să se mai amestece El prea tare. Vom mai lămuri cu El lucrurile când ne se vor mai împuțina puterile și când vom fi un pic mai târziu, poate atunci. Și sigur că unii încep să se mai pună un pic bine cu Dumnezeu așa și pe la capătul vieții. Onest este să mă uit la mine, să văd cum traversez vârstele și să spun, eu de ce sunt aici? Care e sensul vieții mele? Ce vreau să fac cu viața mea? Eu aș îndrăzni să îndemn pe oameni să se uite la cei care au făptuit diferite lucruri, în sens creștin, să vadă un pic ce au devenit viețile lor prin acele făptuiri. Pe mine mă interesează personal să trăiesc umanitatea la cote cât mai înalte cu putință, pentru că de fapt ăsta este creștinismul, te învață să fii om. Toți suntem de acord că a fi un om de omenie, de ce oare s-au inventat lucrurile acestea? Pentru că omul n-a mai știut să fie de omenie. Fără de lege. De ce s-a inventat cuvântul fără de lege? Pentru că, sau legea. Legea s-a inventat pentru cel fără de lege, paradoxal. Ca să-i pună niște garduri peste care să nu poată trece. Și așa mai departe. Deci, eu cred că noi avem simțirea aceasta că vrem să ne împlinim de când suntem mici. Numai că prin educația pe care o primim, prin indiferența pe care începem să o dobândim, prin indolența, nepăsarea și așa mai departe, răsturnăm scara valorilor și în loc să căutați întâi de toate împărăția lui Dumnezeu și toate acestea se vor adăuga vouă, la noi a devenit căutați toate acestea care se adaugă vouă, dar nu prea se adaugă atât de ușor și împărăția lui Dumnezeu mai vedem noi cum mai e. Și astea costă în plan existențial, costă ca viață. Și atunci noi, măcar ca preoți, fără să venim cu mentalitatea asta, că noi știm foarte bine cum stau lucrurile, eu nu dau lecții nimănui aici. Eu pur și simplu dau o mărturie de viață despre cum încerc eu să mă strecor prin această viață, câștigând cât mai mult din posibilitatea de a fi om până la capăt și a fi om adevărat. Asta mă interesează pe mine. Și mărturia aceasta am primit-o din partea altora care au știut să fie infinit mai mult oameni ca mine. Și văzând cum erau ei, am zis, aș vrea și eu să fiu pe urmele lor, să mă învețe și pe mine. Asta înseamnă creștinism pentru mine și asta înseamnă predarea creștinismului către ceilalți. Despre faptul că Hristos ne învață să fim oameni după modelul care este El, omul dumnezeesc și omul Dumnezeu. Dacă pun problema așa, atunci toate raportările mele la cine, ce face și cât îi ajunge oricui, orice până la urmă, dacă e onest și se aruncă în întregime în brațele lui Dumnezeu. În paterii veți găsi că era întrebat cineva, ajunge pentru o faptă foarte gravă să mă pocăiesc 3 ani și a spus greu cuvântul acesta, 2 ani, greu cuvântul acesta. Spune, eu cred că 3 zile și 3 nopți. Dar dacă se pune omul în fața lui Dumnezeu, se pocăiește, câștigă împărăția. Și îndrăznesc să spun, știu, nu am verificat sursa aceasta, dar se pare că era un om duhovnicesc într-un oraș din România, care handicapat fiind și având rugăciunea foarte sporită, vedea lucruri nemaipomenite, neobișnuite. Și la un moment dat, fiind la blocul lui, se pare că a sărit cineva de pe blocul de lângă jos și l-a văzut pe îngerul persoanei care cădea, strigându-i, pocăiește-te, pocăiește-te, în timp ce cădea. Da? Nu știu, n-am verificat, n-am sursa, dar cuvântul mi se pare esențial. Adică, fie și înainte de a părăsi această viață, dacă tu ai avut gând de pocăință, e nădejde. Mai explicit decât atâta, nu cred că poate să fie din punct de vedere creștin. Ai toată dragostea și dăruirea lui Dumnezeu numai să te trezești la realitate. Mai avem prea cu ce Părinte, un minut și vă rugăm să ne spuneți așa, într-o compoziție frumoasă, câte lingurițe de smerite cugetare, câte lingurițe de frică de Dumnezeu și câte lingurițe de fapte bune să punem în viața noastră ca să avem dulceața mântuirii. Vreți să folosim neapărat lingurițe? Nu se poate folosi ceva mai deci, consistent? Eu aș zice că suntem minunați fiecare dintre noi
și că Dumnezeu realizează o compoziție personalizată pentru fiecare dintre noi cu ceea ce avem nevoie, astfel încât să vindecăm o realitate lăuntrică pe care El o cunoaște cel mai bine. Aș spune că avem nevoie, întâi de toate, să ne întâlnim cu oameni duhovnicești, ca să ne trezim la realitatea adâncă, să ieșim din amețeala aceasta, cum că lucrurile merg și numai dacă merg la servici, vin acasă, consum televizor, am mașină, am bunuri și așa mai departe. Acum avem de toate în România. Nu mai este o problemă. Sunt și oameni în suferință, dar ceea ce mă interesează cu adevărat e să-mi dau seama că realitatea este mai adâncă decât cea pe care o întâlnesc funcționând de pe o zi pe altă. Dacă înțeleg lucrul acesta, îmi dau șanse să mă întâlnesc cu propria mea împlinire. Mulțumim! Cu mult drag! Dragi telespectatori, mulțumim pentru atenție, mă opresc aici cu drag, vă invit pentru următoarea ediție. La revedere!